calitatea de fiu, învierea omului prin har și începutul învierii sufletului din moartea cauzată de păcat, adică de Salutare, fraților, și bine v-am regăsit la un nou episod la Căsuța din Pădure. Mănânci fraj? Da, numai fraj de este, știi. Unde-i Cornel? Ia uite-l. Uai, ce faci acolo? Ai grijă că nu e fric să mă duc acolo, că mă înțapă alghina. Nu înțapă și dracu face asta acolo. Nu știu ce faci, verifică stupul. Adă-și 90 de metri acolo. Te-ai gândit să umbli la ele? Ia să vedem așa acolo. Ai grijă. Cred că e full. Și eu al naibii, avem 3 ani de când n-ai mai scos mierea din el, cred că e plin. Dar nu mai sunt albini? Nu mai sunt alghine. Unde sunt alghinele? S-aud. Și loc capsată, mă. Vezi că se rupie și are. Băi, și uite asta de sus. N-are nimic, e capacul așa. Ui, dar și acolo, văd, că n-ai mai umblată. Ia uzi cum pârâie. Aveți ceva mieri? Ia, s-aude. Trage-vă de el. Voi de mine. Ies afară. Dar să închesă sau? Și dea trânturi afară. Dar și eu capsată. Vină încoace. Și nu fă gălăcii. Că se agită. Vai de mine, știi? Stați cu mine, stați cu mine. Tatăl nostru, că... Mamă, făcut și pe capaca este, băi. Ia uite și acolo. Vai de mine. Scutură capacul, bă. Să chiși. Că sunt o grămadă pe capac. Uite și. Dar nu mai era, mi. 2 sloate de acolo, și-l luat. Sloate dinainte. Ai ghinea, bă? Uite cum a făcut? Dă, mă, mișcă. Scutură, ghine. Mamă, uite Nierea, Costică, Nierea, Costică. Uite ea. Dacă nu ne frică prost să ne băgăm acolo. Du-te, recule, du-te și ie de acolo. Ne frică, bă. Du-te. Uite dracu ce mănâncă, băi, omule. Dă-o să ne iau, du-te să ne iau. Du-te. Dar ne frică să mă duc acolo. Ce mă încerșau? Ne frică, bă. Ui, și bună e. Hai, du-te. Ne frică, bă, nu vine de albine. Du-te, bă. Na, vrei? Ai mâncat, ai băgat gura, ne-ai dus să ne iau. Du-te, dracu, dar și-am râi? Dar e clăbușe de asară. Hai. Du-te și să ne iau, bă. Dar eu am băgat gura aici, n-am băgat gura aici. Nu, bă, nu, că ai băgat gura. Te-a trecut scârbos. Du-te și să ne iau. Mamă, ce bun. Ui, și eu. Nu se lasă, bă, și-o dracu, dacă nu ai stare îngerit în ele. Ui, bun e. Da. Tu bucăți bine, du-te și să ne iau. Deci le-ai dat mai multe dacă la dracu, bă. Hai, bă, dă-mă și ne dă-mă și ne cu el. Dai drum. Du și ție? Nu mă bagă că mă înțapă. Hai, dă-mă. Nu te înțapă. Nu mergă că ne frică, bă. Uite, Costică, ia. Uite cum se lasă pe bani, mă, și mă parcă zici că e clăbușă. Hai, Cornel, dă-mă și ne iau. Uite, dracu, după mine nu mănâncă, dar pe Cornel mănâncă. Ai văzut-te? Nu vreau să iei după mine, că am vrut să dau jos, că am mușcat de aici. Te? Tu ai băgat gura așa? Acum n-am băgat gura. Nu băga gura. Ia uite și bagă, bă. Uite și bagă. Uite câte bucate i-am dat ea. Ia uite. Tu ne-ai dat o bucată? Vei cu altă că trebuie. Nu mai Claude. Hai du-te. Dar-ți place apa linierea. Hai du-te, Cornel. Bă, dar și bună e. Bă, și bună e. E căpășit, uite aici.
Adică, nu trebuia să-i dai, dar nu trebuia să-i dai. Ne-are frică. Vino cu mergi în spate din eu, hai. Mă ții din spate, hai. Hai bă, că nu ți-n țapă. Țin, dacă nu te țapă, vino cu așa, hai. Bă, Cornele, du-te de Țin din aici. spate din eu, mergi în spate din eu, hai. Tu știi și acolo? Hai. Mamă. Haide. Hai, Lei, hai. Calcă, în spate din eu. Băi, Cornele, În spate, nu te-i da în față, te-i în spate, te-i cunoaște. Na. Mergi în spate din eu, nu stai aici. Mergi în spate din eu. Mergi în spatele din eu, băi, nu sta acolo. Hai, du-te. Haide, bă. Uși acolo. Valeu! Da, mă, nu știu cum Ia două pe tine. Două. Ia trei. Ia patru. Ia în cap. Ia. Hai una în cap. Hai una în cap. Bă, dă prost, mă! Și te-ai cișcat? Da, și mă, dă, Mai vrei mieri? Ieri, n-arnica, gata. Lasă n-arnica, gata. Na, da, de pe asta. Nu mai trebuie. Da, Cornele, bă, ai tras acolo? Ce țapa, pe ce nu mă țapa? Da? Tu ai tele de brâi în tine. Lasă n-arnica. Nu, gură. După ce mai împins? Iau și borbă drogăniești. Ia uite. Nu știu ce are cu el. Dacă mă tot o tată. Du-te cu ele. Îți două pii. Na, bă, iar e să... Dacă mă tot o tată. Uite, mănâncă mieri cu mieri mănâncă aici, da. Mănâncă mieri cu mieri, ați văzut? Oi, și cu aici, bă. Eu și vitezare. Și bă, cu aici. Oi! Cu 50 la oră, 70 la oră pe aici. Culiță, și faci culiță. Hai, noroc, culiță. Și lemne să tai. Noroc, culiță. Noroc, culiță. Da, e a doua, că culiță știe să cânte la fluieră. A doua fluieră, unde-i fluierul? Da, unde-i fluierul? Păi nu știu unde-i fluierul. Păi, dar și viteza are, cine e? Ăi, curierul, ă. Da. A doua leacă fluierul, ă. Să vezi și cântă. Să vezi și cântă culiță la fluier. Da, mă, că Scoate mâna din buzunar, ă. Scoate-o mâna din buzunar. Arată like, faci și poză, nu vezi? Gata. Gata, culiță. A doua fluierul și la unde? Da, unde-i fluierul? Nu știu. Oi, lua la arțapă, nu să vezi și cântă culiță din fluier. Numai să vezi acum. Trebuie să vezi acum. Era pe aici fluierul și ăla. Băi, vine cu așa la mine ca treabă. Ce treabă? Nu vrea să facă treabă. Penny? Ia. Tinci-o. Eu merg de-a bodă. Trei zile faci mâncare și nu mai faci mâncare. Și tu faci? Eu stau școala. Stau școala cu el. Deci nu mă mai mă filmez continuu. Așa. Lasă că e cicată. Bă, fugi cu tine. Aoleu. Bă, gata. Nu, da.
Dă-te jos! Dă-te jos! Merg eu. Dă-te jos! Merg eu, mă. Dă-te jos, dă-te încolo! Stai, mă! Dă-te jos! Uite prost spune, mă. Dă-te jos! Stai, mă! Dă-te jos! Uite-te! Dă-te jos, nu! Merg eu. Tu și-adu drujba. Nu! Păi și cu ce tai? Adu drujba. Uite, eu nu vrea să facă. Și-adu cheile. Dă-te jos să eu conducă. Vai să vezi și... Vai, nu? Ué! Măi, și eu, lasă că ne bate. Lasă-l. Lasă. Hai, mă, adu cheile. Eh? Uai, vei... Stai cu minte, Cornele, calmează-te. Calmează-te, lasă-l de pași că... O arunca cu Nica, nu a aruncat. O a adus-o. Eu a adus drujba. Așa, și ulei. Drujbă și ulei. Trebuie și ulei de lanță. Și ulei de lanță. Este cum arată ulei. Asta e, ia-zi, ia-zi. Deci, nu ulei. Ulei de lanță, ulei de lanță. Era pe și o sticlă cu ulei de lanță, nu mai este. Mai, eu luat-o, nu mai este. Nu mai este, arășet. Ulei de lanță. Ulei de lanță. Nu este. Am luat ulei. Facem în pădure. Și la lanț aveți? Păi nu are ulei de lanță. Ulei de lanț n-are. Ia aruncă. Dai, mă, dai, mă! Dai, mă, dracule, mă! Nu dau, dar de ce dai? Băi! Nu dau. Mă, dracu, te-ai pe tine! Dă-mă, dă-mă! Dracule! Aleu! Na, prostule, na! Aoleu, dar ce faci? Aleu, dar de ce ne să arunci? De ce arunci? Ha? De ce arunci? N-am aruncat după el. Dar după cine? După mine? Ori suntem împreună, ori nu mai suntem, ha? Dar cine o scris? Eu sunt cu tine, eu nu sunt cu tine. A, noi că suntem împreună, pac, să-l facem, da, ha? Da, lasă că te fac eu chestia. Îl facem, dar nu azi mâine. A, mâine? Da. Bun. Să duci încolo, le dai încolo. Azi trebuie să dai vreo 2 ori tiberii pe temperatură. Tu ce ai de făcut? Ce să fac? Ha? Să stau aici cu parurile? Da. Alea. Dar dacă pui parul cum ai pus prima dată pe aia, De ce? Așa? Dar nu mai mic aici, dar n-ajunge. Adu altul mai lung. Nu, adu altul mai lung și mai subțire. unde? Uite, e acolo. E. Ține la telefonul, să nu luți. Acum. Hai, mă! Luțule! Bagă-mă! Ia! Bă, ușor, că trecești boxa, bă! Da, bă, da! Opri Cornel! Opri Cornel! Mamă, care faci gogoș? Ți-ai cara sus! O venit, ai! Eu prins! Valeu! Bă, stai cu mine! Stai! Eu cumva să ne fac. Uai, mi-a prins! Uai!
facem? Scara sus! Ne-o prins să-și oală la aici.